Mai Cine mai ține Sanda? dă-te breașă. Nego pe pata aia. Nego pe pata aia. Pata aia. Dar nu se poate la București la tine, tot Du-te mă așa. Suntem patru. Dă-te, Cristi, la o parte. Marile! Închide butelia! Uită după mine și te urcă, vede pe unde mă urcă, ești nebună? Nu te urca de crezi. Lasă-mă, bun iure și mă taci, nu face nimic, dar iure și faci mă. Gata! Ajunge, că vrea asta cu tot. Da, așa e, domnule, de cine aduceți pe cineva de la primărie, va fi negociator de la capitală. Și de Păi ce să vină să vorbească cu noi? Unde este afară? Păi să vină coace de la primărie aici! Să vină de la primărie! Să fie primarul care a luat bani! Nico! Ăsta l-ai filmat. Vezi de fată să nu se scoale fata. Nu, Alina, tată, hai că speriați. L-ai filmat pe ăla, de la capitală, pe ăla. Da, să câștigi. Eu filmez tot. Diseară mă duc la autodeschis și scoate filmat. Nici puteți vrea la cu coi făcut un ăsta, te-ai lăsit ceva frumos, ăsta de vor, au venit de norociți, cu șapca, da, hai la poliție 2 ore, a ținut acolo, gata, scoate tot din casă, de ce? Puteți să legitimeze frumos, suntem cu tare, hai să ne dă vor, în 2 ore, 2, 7, 10, vezi că trebuie să-i făcut. Camera! Ale, poți să vin o prima rândură și nu mai fi nicăieri aici. Vin singur, să nu Da, duceți-vă acolo. Oi, criminal, poliția! Cine a făcut nenorocire aici?